Vă salut, dragi prieteni! Astăzi vreau să vă arăt cum să vă faceți o capcană pe bază de apă foarte eficientă în solarul dumneavoastră. Mai ales special pentru tuta absolută, care e un dăunător foarte periculos. Să urmărim. Vom avea nevoie de un vas pentru mortar, care vom da o gaură la centru, în bază la gura de la borcanel, un borcanel mic, așa, șmilger de 180, silicon transparent universal. Mai avem nevoie de o dulie mică de 14 cu un bec de 4W, lumină rece, care îl vom băga la o priză numai noaptea. După care vom silicona borcanelul aici și vom introduce becul în interior. Să urmărim mai departe. Deci, după ce am fixat borcanul, da, cu silicon, așteptăm să întărească, logic, poziționăm becul pe pământ, să fixăm acolo în pământ să stea bine și punem peste bec. Odată ce am fixat asta, am poziționat-o, aplicăm 15 litri de apă și apoi aplicăm și 10 ml de anti-alge, ca să nu se înversească apa. Și ăsta e rezultatul. Acum știm cu toții că majoritatea insectelor trag la lumină. Am stins becul în solar și am lăsat capcanele aprinse. În acest caz acum încă e frig, sunt 8 grade, dar am văzut ceva că zbura pe solar și mai bine să fiu preventiv decât să las să mulțească. Sunt foarte eficiente. Vedem ce se va prinde. Folosesc de 3 ani. De 3 ani folosesc capcanele astea și au dat rezultate foarte bune. La instalația aceasta am montat și un întrupător sau senzor crepuscular care dimineața îmi închide luminile, seara le pornește singur automat. Da, sunt foarte eficiente. Încercați și o să vedeți că o să aveți rezultate foarte bune. Eu cam atât am avut de spus. Vă doresc succes în grădină.